mult n-am mai filmat, dar am pregătit o serie incendiară de episoade. Mai mult despre bani, bugete, întrebările alea care sunt evitate mai mereu. În acest episod vom vorbi despre diferența între un design Horeca și unul rezidențial, despre etapele unui design interior și, desigur, la final, costuri, cât costă serviciile, ce primești pentru acești bani și nu doar atât, și o ofertă specială din partea noastră. Deci, începem! Știi oare că există o diferență între designul interior Horeca sau locuințe, apartamente, case? Știi? Tu? Îți spun eu care e diferența. În primul rând, un design interior pentru restaurant pleacă de la un brief și de la o necesitate de business. Deci tu proiectezi un interior în baza unor efectiv cerințe de business care să răspundă unei așteptări. Tu te adresezi unui public, ești poziționat într-un loc anume, cauți un produs care să-l prezinți într-o atmosferă faină, interesantă, pe când în partea rezidențială, când vorbim de casă sau apartament, noi vorbim despre tine, despre moftul tău, că îți place să fii mai deschis, mai închis, mai confort, poate cu 5 băi, 7 paturi, poate deloc pat. Un design de rezidențial durează mult timp și este mai mult despre mofturile tale și noi ca specialiști trebuie să știm cum să le împachetăm, cum să le aducem, toate cunoștințele, tot bagajul în buna execuție. Și la restaurant este mai mult despre business, ca afacerea să meargă și cifra aia de afaceri la final de an sau la sfârșit de lună să corespundă cu așteptările. Necesitatea unui business sau moftul tău. Hai să trecem la etapa 2. Toate etapele unui design interior. Un caiet de sarcini bine pus la punct îți scurtează în primul rând timpul și mai repede ajungi la un rezultat dorit. Are la bază câteva elemente cheie. Ce îți dorești? Deci aici trebuie să răspunzi la o serie de întrebări. Cum te trezești dimineața? Sau cui te adresezi? Cărui public, dacă faci un restaurant? În contextul unui buget așteptat. Și da, de obicei bugetul începe cu un cost și la final este ori 2, dacă nu te-ai gândit foarte bine la început. Și de aceea, caietul de sarcini este esențial în începerea oricărui proiect. Conceptul e cel mai complicat, pentru că acolo se pun bazele efective a tot ce vei primi la final. Și desigur că instrumentele cele mai importante sunt moodboard-ul și styleboard-ul, pentru că unul determină stilul, altul materialele. Sigur că însoțite de un plan bine gândit. Acest plan poate avea o variantă, 2, 3, a 4, dar cea mai bună va fi la final trecută împreună cu un styleboard și un moodboard și acel concept va pune bazele etapei următoare. Da, acele vizualizări 3D care toți le așteaptă și le vezi la dezvoltatori, pe panouri, în publicitate, deseori ele sunt niște fake-uri. Da, fake-uri, pentru că sunt niște desene inventate și piese de mobilier care de obicei nu prea le găsești pe piață. De aceea e foarte important ca această etapă să vizualizeze exact bazele puse înainte, adică bugetul gândit, conceptul, styleboard-ul, moodboard-ul și atunci sigur că etapa numărul 3, care este vizualizarea, va fi mult mai aproape de realitate și vei primi niște imagini frumoase, dar trebuie să răspundă realității. De aceea concentrați-vă bine la primele 2, la brief și la concept, ca să ajungi aici cu niște imagini așa frumoase și interesante, dar și realizabile. Ce sunt acestea? Niște desene tehnice. Desenele tehnice care arată așa, da, ele sunt desenele care creează comunicarea între tine și șeful de șantier sau project manager din șantier. Aceste desene tehnice durează foarte mult și necesită atenție minuțioasă și înțelegerea lucrurilor. Da, ele sunt transformarea efectiv, toate vizualizările, conceptul, styleboard-ul într-o informație tehnică care îți dă efectiv direcțiile și toate etapele tehnice din șantier. De aceea este foarte important să le aștepți cu brio și să ai grijă să nu primești doar 2-3 desene în cruce, dar să ai un dosar tehnic, uite cum îl facem noi, care să-ți spună toate informațiile, nu ție, mai mult șeful de șantier. Atenție și cu grijă!
Etapa numărul 5. De unde se iau banii? Cum afli cât costă? Te ajută tabelul, un tabel centralizator cu toate materialele și în acele randări frumoase care le-ai acceptat cu câteva săptămâni înainte. Și aici sunt trecute materialele, produsele, de unde le cumperi, site-urile către producător, cantitățile și toate împreună la final dau bugetul. Și acel buget, dacă la început nu te-ai gândit bine la brief și l-ai spus așa din cap și aiurea, deci el te ajută să coordonezi, să mai schimbi unele lucruri dacă e posibil, desigur că pe parcursul proiectării și, desigur că în construcție. Suportul în ofertare și achiziția materialelor și produselor. De ce deseori se evită acest subiect? Pentru că mulți cred că arhitecții percep ca comisioane și restul și lucrurile astea cumva deranjează și evită să comunici cu arhitecții pe parcursul achizițiilor, dar ce să vezi? Ele deja sunt trecute în tabel și au fost bugetate la început și de aceea este esențial ca cineva din biroul de arhitectură să te ajute în această selecție sau cumva coordonare pe parcursul achizițiilor. Pentru că dacă n-ai anticipat achiziția cadrelor de la ușă sau subcadrelor pentru luminile ascunse, atunci riști să întinzi tot șantierul cu o lună, 2, 3 și să te duci într-o... Ce e asta? Păi uite, pe parcursul construcției, care poate dura 3, 4, 5 luni, poate un an, 2, trebuie cineva din partea arhitectului să urmărească acele procese din timpul șantierului dacă se respectă și au fost urmărite conform unui proiect. De obicei în România se discută doar despre prima etapă, proiectare, și se evită cumva controlul de autor. Să știi că controlul de autor ca durată este de 2-3 ori mai lung decât proiectarea în sine. Și dacă nu ai contractat arhitectul din interior, riști să ducă toată treaba asta într-o eroare totală. După ce ai terminat toată construcția, s-a făcut curat în apartament sau casă sau în restaurant, de obicei parcă ceva îți lipsește. Da, sunt acele decoruri care completează atmosfera. Este foarte important ca specialistul care a proiectat să vină să-ți dea o opinie sau cu un decorator din echipă să vină să-ți aleagă detaliile, vazele, decorurile, draperiile, tot ce e în interior care creează acea atmosferă, acel warm effect. Pentru a ajunge la un rezultat dorit, cum e interiorul acesta, trebuie să treci toate acele 8 etape și, desigur, să-ți dai seama foarte bine despre bugetul care trebuie să-l aloci aceste investiții. Una dintre părțile componente a bugetului este bugetul pentru serviciile unui arhitect de interior. Și aici mă refer corect la servicii, nu doar la proiect, pentru că serviciile includ toate etapele de urmărire și de aceea deseori una dintre variante care le primim la ofertă este procent din investiții. Da, acel procent de obicei este între 5 și 10% în părțile noastre, desigur că în vest se duc și până la 20% din investiții, pentru că serviciile în vest sunt mai costisitoare decât la noi, dar nu și mai calitative, desigur. Aș vrea să remarc un subiect foarte important. Atenție mare la portofoliul arhitectului. Intre pe site, vezi ce referințe ai, unde este publicat și mai întreabă la alți oameni. Pentru că deseori poți primești niște prețuri mari pentru un specialist care nu are nimic, nici site, nici lucrări și atunci riscul ți-l asumi tu, desigur că. Dar dacă primești niște oferte destul de rezonabile ca preț la niște birouri titrate, înseamnă că chiar este important proiectul tău și vrea să-l facă. Fii atent! Cea mai des întâlnită variantă pe piață este cea la metru pătrat. Da. Și aici poți vedea prețuri de 20, 30, 50, 100, 200 și chiar 500 de euro pe metru pătrat. Dar cine ți le dă? Și aici intră în față, desigur, că experiența, notorietatea, cât de titrat este arhitectul și câte premii a luat la activ. Dar există și o variabilă când metru pătrat, și aici mă refer, dacă ai un apartament de 50 de metri și unul de 300 de metri,
metru pătrat va scădea odată cu mărimea acestui apartament. Pentru că lucrul este aproximativ la fel și lucrul la proiectul unui apartament mic de 50 de metri, în timp și efortul este la fel ca unul de 300 de metri. Și de aceea la unul de 50 poți primi 100-150 de euro metru pătrat și la unul de 300 poți primi în jur de 50-80 de euro metru pătrat. Și asta da, de la niște specialiști care au o experiență destul de bună și o notorietate destul de bună. Desigur că există încă o variantă când vei primi un preț gen parcă ar fi din burtă sau nu. Sunt mulți arhitecți care, datorită timpului, experienței, de obicei peste 20-30 de ani de experiență, deja spun prețurile cum simt ei, cât timp vor aloca pentru asta și ce interes vor dedica acestui proiect. De aceea, câteodată sunt prețuri wow și sunt prețuri mici. Nu știi niciodată, dar este cum vrea el ca specialist, datorită experienței. Și oferta, dar mai degrabă surpriza. Te invităm la noi să ne cunoști, să afli cum lucrăm, să afli toate secretele dedesubtului într-o întâlnire foarte interesantă. Ce trebuie să faci? Comentează sau scrie sau dă-mi un argument de ce trebuie să vii la noi. Vom selecta 5 aici, cu șampanie, cu echipa noastră, vom face ceva foarte fain. Deci, ești entuziasmat? Hai să te vedem la noi. Te aștept! Ia spuneți-mi voi, care e diferența între design rezidențial și unul Horeca? Există vreo diferență? Da, normal. Care-i? Nu știu. Horeca trebuie să mulțumească mai multe Da, persoane. exact. Mai multe persoane? Da, are o țintă mai mare. Da. Ok. Las, hai.